filmez făcând asta. Foarte bine. Da. Pa. Da, am terminat de mâncat. Așa. Nu știu cum se numește ce fac eu acum. Un fel de vlogger, dar nu e vlogger, că îmi spun părerea despre anumite melodii. Zic eu. Așa. Dacă îi interesează pe cineva, da, dacă nu, nu. Vreau să zic ceva. Nu știu ce. Da, îmi amintesc că revin. Nu mi-am amintit. Ne vedem dimineața.